Vă salut! Revenim cu filmulețele, să vedem ce fac roișorii noștri pe care i-am făcut. Asta este un roișor pe care l-am făcut cu o regină împerecheată de la Apis Donau. L-am făcut pe data de, uite scrie aici, pe data de 29/5 era acceptată regina. O găsisem pe rame, deci practic 29, ce avem lună asta? Ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, 30 mai 31, da? Deci o regină acceptată de 2 săptămâni, să zicem. Să vedem ce găsim aici. Stați cuminți că nu avem fum. Cu de 3 ori fumul ăsta și de 3 ori s-a... Ia stai fatul cu minte tu acolo. Ce au făcut ăștia? Au lipit diafragma, uite-te și tu. Am avut ce face să pun diafragma de asta de polistiren și au lipit-o. Bine, avem frumos, aici nu știu dacă se vede, o să încerc să fac eu un zoom. Avem puiet pe rama asta. Deci practic regina asta ouă de 2 săptămâni, dar ouă cât i-am dat eu aici, că am zis să le fac pe 2 rame, așa am mers. Deci totuși să nu distrugem toți stupii. Ia să vedem ce avem aici. Aici este rama cu puiet. Poate avem noroc să vedem și regina, că este marcată cu alb. Aici la fel. Nu știu dacă se observă. Ce este bine. Asta a început să o foarte bine. Coroniță nu prea are deloc pe rama asta. Acum nu mai știu dacă asta a fost rama cu mâncare sau a fost rama cu puiet. Acum vedem când o umblăm la a doua. Ia să o slăbim și pe asta un pic și să vedem dacă nu cumva avem o problemă. Și trebuie să le dăm mâncăric. Uite, reginuța este pe aici. Da, deci fata și-a făcut treaba și n-are mâncare, bă. Asta. Deci trebuie să intervenim la ei cu mâncare și cu tratament. Și să-i mai dăm o foiță lui ăsta, că deja aici are 2 rame pline cu puiet. Aici pe diafragmă e plin. Mă duc să aduc foiță și niște turtă. Haideți că între timp i-am mai băgat o foiță. I-am pus o bandă de oxistrip, l-am oxistrip sau ce am băgat aici? Da. Numai că ăsta e alt produs luat de la ferma apicolă Merișani. Acid oxalic, benzi cu acid oxalic. Da? Și am pus jumătate de kilogram de turtă, că ăsta nu prea are mâncare. Uite-te și tu ce rahat de turtă, că deja a tras umezeală, nu știu cum a reușit până ambalajul ăsta să tragă și s-a muiat. Îl punem la loc pe ăsta, să nu mai deranjăm și ne mai uităm la el să vedem dacă începe să-și facă treabă și el, să-și adune mâncărică, că deja nu stăm după el.
și ne uităm la următorii. Ăsta este un al doilea rodișor. Nu știu ce l-am lăsat eu pe ăsta așa de șuchiat, că văd că ramele sunt depărtate. Cred că le-am făcut tot pe grabă, tot pe grabă. Și ăsta la fel are ceva... Fai de mine, îți mulțumesc, iubita mea, ia uite ce mi-a făcut asta. Iria naibii să fie. M-a capsat. Ăsta face figuri. Ia să vedem. Bă, dar ce m-a luat asta. Ce uite, mă, mi-a dat și sângele. Ce a făcut, mă, asta? M-a înțepat cu pumnalul. Mă duc să caut aprinzătorul. Ăsta, dacă mă enervează și apuc să-i pun calificativul de câine rău, de-abia l-am făcut, dar și mă trășesc. Că mai am unul care vreau să-l desfințez și care a făcut figuri toată vara. Nici miere nu pot să spun că a produs cine știe cât, dar dacă sunt răi din cauza reginelor. Nu sunt răi neapărat din cauza... Bun. Deocamdată regina arată că e bună, pentru că a făcut treabă de nota 10 aici. O ramă aproape plină. Și aici la fel. Văd că și ăsta are aceeași problemă. Din pricină că ăștia au fost mai slăboți. Pentru cine zice că cunoaște apicultură, consumul este mai mare la familiile mai slabe. Deci asta înseamnă că, ia uite, frumoasa mea unde e, o vedeți, este pe aici. Rama asta este plină, văd că asta are miere, e bine. Asta cred că mai are vreun kil, 2 de miere, are chiar că 2 kg de miere, deci am putea să-i facem și la asta un bine dacă tot avem asta pe aici. Îi mai dăm și o foiță, îi punem tratamentul și îi punem și jumătatea asta dacă tot se scurge pe aici aiure. Am năclăit tot pe aici cu turta asta pe care a prins-o vara și a început să se topească. Deci la fel am pus și la asta două, adică o foiță de oxistrip și cu jumătate de kilogram de o foiță, o bandă de asta. I-am dat o foiță de ceară și lui și Dumnezeu îi ajute să o crească. Ne uităm peste o săptămână. A crescut-o, îi mai dăm una. Dacă a crescut-o și a ouat-o. Regina, după cum se vede, are chef de muncă și o urmărim mai departe. Iată că mai sunt câte unii care vor să-și dovedească hărnicia. Și ia uite ce mi-a făcut asta aici. A băgat și miere, după cum văd că curge din ea. Fantastic, ia uite ce e aici. Doamne! Doamne, ce-a băgat asta aici miere. Păi bă, tu în loc să-ți bagi în cuib că stăpânul tău nu-ți dă foițe, tu ți-ai făcut singur foițe. Mă duc să aduc un castron, că aici deja se îngroașă gluma. L-am curățat aici. Am băgat aici câțiva fugurași plini cu miere. Un gust deosebit. Cred că a început să bage ceva tei. Pe care un ușor iz de tei. Hai să vedem ce surprize mai avem aici jos. Deci e bine, deocamdată. Ăsta are mâncare.
din belșug. Are și puiet. Nu-mi dau seama, aici sus e larvară. Da. Uite, avem și regina aici, cu bulinuța, puiet și pe rama asta. Să o băgăm la loc. Așa. Îmi cer scuze că plescăi, dar nu am rezistat tentației și am luat o bucată de fagure. Nu știu cum o să fac acum. Îmi faceți și mie loc, fetelor? Faceți-mi și mie loc să apuc de la jumate de aici. Știu că vă place că e plin de miere, dar... Aoleu, mama, asta chiar e plină de miere. Mamă, ce coronițe are aici. Și asta e plină de puiet. Și pe o parte și pe alta. Deci de aia sărăcuța a zis: țărane, ne facem noi singuri faguri dacă tu nu ne faci. Da. Iau puțin fum aici. Cred că mai bine pun pauză și uscături ca lumea. Și revenim după aia. Hai că l-am închis până la urmă pe ăsta. Ia să ne notăm aici pe capac, cum am făcut la toți. Asta este un 1406. Am dat o foiță. Am găsit 2 rame de puiet. 80% erau pline. Am băgat o bandă oxystrip și în total avem 3 rame. Și aici vreau să mai scriu hrană puțină. Hrană puțină. Hrană puțină. Ca să știu eu să-i urmăresc pe ăștia 2. Ăștia sunt singurii pe care i-am găsit așa cu hrană puțină. Ieri am mai lucrat la unii. Practic sunt ăștia 3, am lucrat azi. Asta e un roi mai vechi, adică mai vechi. Asta e din botcă. La fel, deja e pe 5 rame. Pe 13 a 5, adică na, pe 13 a 5 l-am făcut și deja acum e pe 5 rame. Ăștia aici, ăștia 10 roi. La unii i-am mai ajutat eu cu o șmecherie și lucrul ăsta s-a văzut, s-a cunoscut. Ăștia pe aici, pe în spate, deja sunt pe, la fel, sunt făcuți pe 27 a 5-a, acceptată, și deja pe 13 a 6 au 5 rame. 5 rame, 4 rame, 4 rame, 4 rame. Ce am făcut la ăștia? Și e bine să luați aminte și dacă aveți posibilitatea să faceți, dar dacă nu, nu. Că n-ai de unde dacă n-ai. Pe principiul marilor bulgare. Am luat, când i-am găsit pe ăștia blocați cu polen, am luat câte o ramă de polen și le-am dat la roi ăștia. Și asta i-a ajutat extraordinar. Au golit polenul și au umplut cu puiet. Și practic ăștia au câte... Uite, ăsta care a fost mai slab, lui ăsta nu i-am dat. Are o ramă de puiet. Ăsta are, să zic, 2 rame de puiet. Da? Ăștia la fel. Ăștia la ăștia nu le-am dat. Dar la ăsta i-am dat pe 9 a 6, i-am dat o ramă cu miere și polen. Da? Are 2 rame de puiet, 70-80%. Da? E pe 4 rame deja. Dar în schimb ăștia sunt mai spectaculoși. Că au câte 4, pe ăsta am găsit 4 rame de puiet.
Pe ăsta am găsit 3 rame de puiet. 3 rame de puiet. Lui ăsta i-am dat mai târziu. Și de asta i-am dat abia pe 9. I-am dat. Și la ăștia le-am dat pe 3. Da? Deci după 3 până pe 9 le-am dat la diferență de o săptămână. Și ăștia au reușit să aibă câte o ramă în plus. Dacă aveți posibilitatea, când faceți roi, zic eu că la fel de important, adică nu știu, unii zic că e mai bine să le dai puiet, dar eu zic că e mai bine să le dai păstură, că ei se vor organiza și regina va face singură puietul, că practic ei iau o săptămână să umple rama aia. Acum ea e dornică, imediat o să sară în câteva sute de ouă pe zi, ajunge la 1000 și practic într-o săptămână o să umple lejer o ramă, dacă are mâncare. Deci hrana e baza. Are hrană, are și dezvoltare. Mai pun o pauză și mă mai uit că aici deja nu știu ce să fac, să umblu în virginele astea sau să umblu la aia din spate, că mai am acolo câțiva cu regine fecundate deja. Mă duc să mă uit în spate și după aia revin la ăștia. Aici am altă categorie, am o regină virgină pe care am eliberat-o, sau a eliberat-o el, că n-am eliberat-o eu, pe 26 a 5-a. Da? Deci asta înseamnă că ar avea și asta câteva săptămâni. Mă curță bilețelul ăsta acum. Îi port grijă. Să n-am mai albină pe aici, să nu o omor, după ce că e puținică. Asta este, fiindcă am pus regine virgine, am făcut pe o ramă pe ăsta, singură ramă, i-am pus albină, văd că încă mai e albină aici, ceea ce înseamnă că e posibil să mai fie și regina. I-am pus și o foiță, că am zis, bă, îl pun mai mult pe poză diafragmă, ia să vedem ce surpriză avem aici. Ia uite. Foița a început să o crească. Nu vedem și noi și virgina pe aici? Ia să vedem. S-o fi împerecheat sau nu s-o fi împerecheat? Dar, na, faptul că au început să crească foița asta ar fi un semn bun. Un alt semn bun ar fi că albinuțele sunt destul de liniștite. Ia să vedem. Astea nici nu sunt marcate. Să vedem dacă găsim noi ceva. Stai cu minte, fato. Ia să vedem ce găsim aici. Găsim și noi ceva. Găsim niște puiet. Aha. Ia uite. Avem larvar și puiet căpăcit. Ia să vedem, nu e și virginuța pe aici, care acum e fată, femeie în toată regula? La o primă vedere nu o văd. Aici văd o chestie. Ce faci tu aici? Vrei să faci... Ce este chestia asta? Figuri. Și ce nu este? Să ne uităm și pe partea asta. Gata. Ia priviți-o pe domnișoara.
Uitați-o pe aici. Uitați-o, uitați-o. Uitați-o și ce puiet frumos are. Fată, deja are, dacă observați, are aripile trase pe spate, ceea ce înseamnă că s-a apucat de treabă. Aici tentativele astea de potirașe sunt goale. Deci aici avem o regină. De aia erau fetițele mele. Ia să vedem, nu găsim pe aici ceva ou. Oare reușim să vedem noi ou pe aici? Nu reușim. Dar oricum, deci uite și pe aici se vede larvar, nu mai avea de unde să fie larvar de 3 săptămâni pe aici. Deci clar fata s-a împerecheat și ăsta este puietul ei. Punem pauză, o închidem pasta, îi dăm un mic tratament și după cum văd și mâncare trebuie să-i dau. I-am băgat o bucățică de turtă, cam un sfert. I-am pus și o bandă și o lăsăm. Că ea deja acum a început să-și facă a doua foiță și la astea o să le am în vedere să le mai dau totuși niște puiet la un moment dat, să caut niște puiet la eclozionare și să le completez aici. Îl închid și mă duc mai departe. Aici avem altă virgină. Văd că asta este mai tupeistă. O desfacem acum. Cred că iar am apucat cu chestiile astea pe aici. Asta văd că i-am pus foiță, i-am pus o ramă. Aici am avut o botcă la un moment dat și nu a eclozionat și i-am luat rama aia și am pus-o aici. Ia să vedem ce s-a întâmplat. Văd că dacă și-a crescut aici fagurelul, înseamnă că ea vrea să facă treabă. Aici deja vedem puiet. Da. Vedem puiet. Hai, nu vedem și regina. Uitați aici. Da, avem aici puiet și larvar. Da? După 3 săptămâni nu mai are de unde să fie decât de la ea. Hai să o căutăm. Poate avem noroc să o vedem și pe asta. Da? Și cum acum se ascunde. Asta văd că are și ceva postură pe aici. Mai face și figuri de astea de bufte sau asta e o botcă roasă. Da, deci aici nu este. Ia să vedem pe partea asta. Pot fi fata. Se mai întâmplă să mai facă și ele figuri. Aici ce mai este? Că am mai văzut un potiraș. Face potiraș. Da. În regulă, ea când o ouă pe o ramă, am observat eu că
se mută pe ambele părți, adică ouă și pe o parte și pe alta, cam în același loc. Nu văd aici. Aici nu văd. Deci hai să-i punem puietul ăsta la loc. Mă uit odată. Nu? Așa. Deci aici ar avea unde să mai ouă, că rama asta e goală. Hai să mă uit eu mai atent aici. Sper să nu fac vreo prostie, să închid filmarea. Ia să vedem. Aici deja e mai mult puiet. O să încerc să pun pauză, că nu o văd și trebuie să mă uit după ea. O să pun pauză și o să... Ia stai să pun eu rama asta la loc. Și după ce o găsesc, poate vă arăt mai ca lumea. Că n-aș vrea să am vreo surpriză, mai ales că sunt și virgine. Chiar trebuie să le văd cum arată. Uitați-o pe aici pe sus. Încearcă ea să se ascundă acum, dar nu mai are scăpare. Că deja are și populație, are tot ce trebuie aici. Facem puțin loc să vedem și moșenitorii. Avem puiet aici, avem larvar, avem tot ce trebuie. Avem și botculițe pe aici, nu știu ce mai face. Mai fac ele potirașe, figuri. Dar acum avem regina. Gata. Îl închidem. Îi punem tratament și îl închidem. I-am adus și o folie, i-am adus și diafragmă. I-am zis să-i mai pun și o foiță aici, dacă are chef să crească, să crească. Și i-am dat și mai mult de un sfert de turtă, că și ăsta stătea cam îndobi cu mâncarea și cam atât. Deci deocamdată stăm bine. Aș vrea să vă mai arăt încă unul, dar văd că am ceva probleme aici la baterie. Se pare că m-a cam lăsat bateria la telefon. Mai pun o pauză și dacă mai pot să mai filmez un pic bine, dacă nu, sper să nu pierd tot filmul. Mai bine îl opresc de tot. Zi bună și dacă am noroc o să mai fac o filmare cu ăștia doi care au fost doar cu foiță făcuți, fără pic de mâncare, fără pic de rame clădite și după cum vedeți sunt pe cutii Lions. Să ne auzim cu bine, sănătate!